Un prieten bun te va înjunghea întotdeauna pe față. Întotdeauna să-ți ierți dușmanii. Nimic nu îi enervează mai mult. Nu iubești pe cineva pentru fizicul său, hainele sau mașina elegantă, ci pentru că acea persoană poate cânta un cântec pe care doar tu îl auzi. Trăim într-o epocă în care lucrurile inutile sunt singurele noastre necesități. Femeile sunt făcute să fie iubite, nu înțelese. Absolut totul în această lume este despre sex, cu excepția sexului. Sexul este despre putere.